Te salut, Adrian! Bună, bună, Îți Adriana! mulțumesc, îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea de a răspunde câteva întrebări Cu mare pentru drag. acei antreprenori care se află așa mai la început de drum, sunt mai micuți. Ok. Și sfaturile unui specialist în vânzări, de talia ta, cred că le-ar prinde foarte bine, mai ales în perioada asta în care știm cu toții, incertitudinea e mare, lumea e Corect, confuză. corect. O să încep cu întrebarea, dar înainte de asta, dacă ai tu să ne spui câteva cuvinte, cu tot dragul, te las să faci așa o introducere, să spui câte ceva despre tine pentru cei care nu te cunosc. Ok, păi eu o să încep cu o laudă de sine. Ultimii 20 de ani am petrecut în zona de vânzări pentru 3 mari companii, pentru Orange, pentru Sony Ericsson și pentru Intel Corporation. Uh, Am luat tot felul de premii de astea corporatiste, cel mai bun vânzător, cel mai bun trainer de vânzări, speakerul anului, top 100 tineri manageri și așa mai departe. În 2009 am început partea asta de training, vânzări, negociere, management și abilități de prezentare. Scriu cărți, vând orice, oricând, oricui, povești nemuritoare de vânzări, aproape totul despre managementul echipei de vânzări și o carte pe care o am acum în pregătire, Vânzări 2.0, punct și de la capăt, care se referă cumva exact la perioada asta, la punctul ăsta de inflexiune din viața noastră reprezentat de coronavirus. Perioadă care cumva ne obligă să ne reinventăm ca vânzători și să reinventăm felul în care facem vânzări. Foarte fain, abia aștept să apară cartea. Când va apărea? Când Păi, e planificată lansarea? noi estimăm să apară pe 15 iulie. Până atunci, cei care vor să susțină proiectul pot să intre pe platforma tesusțin.ro și practic să-și comande cartea aia în avans, carte care să vină cu autografele autorilor și așa mai departe. Ok, super fain. Deci o să fiți mai mulți autori Da. cu sfaturi înțelepte, cu Cu idei. sfaturi înțelepte și am încercat să strâng oameni din diferite industrii, să acoperim așa o plajă largă și să vedem un pic cam ce au făcut ei în perioada asta, ce au învățat, cum au integrat tehnologia de voie de nevoie, cum au comunicat cu clienții în perioada asta și eventual din ce au învățat, ce rămâne valabil și pentru viitorul mai apropiat sau mai îndepărtat. Super tare, eu una abia aștept să... Și asta o să fac, o să intru pe... te susțin, Tesusțin.ro. Da. .ro și o să te Pot să văd susțin. acolo. Mulțumesc frumos. Apreciez foarte mult. O să trec la prima întrebare, Te rog. Adrian. Cum stau vânzătorii la capitolul vânzări în această perioadă? Pentru că știm cu toții nu a fost deloc dificil și, cum ai spus și tu, a trebuit să ne reinventăm. Așa Mulți este. dintre noi. Am avut ocazia în lunile astea să vorbesc cu o grămadă de vânzători din diferite industrii. Acum, Mai mult sau mai puțin afectate. exact, mai mult sau mai puțin afectate. Am avut ocazia, de exemplu, să vorbim cu oameni din zona asta de Horeca, care a fost super afectată și care, practic, nu prea mai aveau ce să facă, dar nici atunci nu au renunțat. Practic, ce am făcut, am încercat să stăm, să facem brainstorming, să venim cu diferite idei, ce ar putea să facă ei în perioada asta. Și dau niște exemple simple. De exemplu, în cazul unei crame, să organizeze tururi virtuale, să organizeze degustări cumva la domiciliu în carantină, adică la o anumită oră toată lumea să se vadă pe Zoom, de exemplu, între timp ei primeau pachet din partea cramei cu exact vinurile care urmeau să fie degustate, cu pahare, cu tot ce trebuie și alături de ei intra și un sommelier, de asemenea într-o variantă digitală, și practic le povestea și puneau și filmuleți cu turul cramei și așa mai departe. Ăsta poate fi un exemplu. Adică, practic, industriile care au pus lacătul pe ușă, ce au încercat să facă cu disperare în perioada aceasta, a fost
să se reinventeze total, adică să se gândească la lucruri care poate acum câteva luni pentru ei ar fi însemnat curată nebunie. Dar, Absurde, de-a dreptul, clar. exact, n-au avut de-a face, că nu aveau altă soluție. Au fost, în schimb, industrii, și aici aș putea să zic zona de curierat cu care am lucrat în perioada asta și care a fost o perioadă nebună pentru ei. Adică îmi povesteau că fiecare zi pentru ei a fost mai plină decât orice zi de Black Friday din anii trecuți. Și acolo vânzătorii s-au concentrat mai mult, nu neapărat pe partea de vânzare, ci s-au concentrat mai mult pe partea de rezolvare reclamații și tot felul de situații care au apărut normal dintr-o dată, dacă volumul lor s-a triplat, a fost de 4-5 ori mai mare decât în mod normal, era clar că au avut nevoie de un pic de timp să se adapteze și atunci vânzătorii lor au făcut mai mult partea asta de customer service. Alți vânzători, acum discutând cu ei, unii au avut niște luni foarte bune. De exemplu, discutam cu vânzătorii de la un dezvoltator imobiliar care îmi povesteau că în perioada aceasta, practic în martie, aprilie, mai, au vândut mai bine decât au vândut în primele luni ale anului, când nu exista criza. Și bineînțeles că s-au adaptat, au făcut totul din punct de vedere, să zicem, sanitar să fie ok. Au făcut foarte multe tururi virtuale și au încercat practic să facă două lucruri pentru clienții lor. Să le ofere un confort financiar, adică cumva au scăzut avansul, le-au dat ocazia să plătească o parte acum și o parte peste câteva luni când lucrurile vor reveni la normal. Și au încercat să le ofere și un confort psihologic, în sensul în care le-au garantat inclusiv că le dau bani înapoi dacă lucrurile nu se întâmplă așa cum trebuie în viitorul apropiat, astfel încât oamenii să fie încurajați să cumpere. Și atunci, astea sunt câteva exemple, dar în general cam toți vânzătorii s-au trezit dintr-o dată acasă, au trebuit să se readapteze la felul în care comunică cu clienții și aici unii vânzători au zis că au dat mai ușor de clienții lor, alții au zis că au dat mai greu de ei. Unii clienți au fost dispuși să se vadă, să folosească genul ăsta de tehnologie, să se și vadă, chiar dacă nu puteau să se vadă față în față, măcar să se vadă în felul acesta. Alții au fost un pic mai reticenți, pentru că acum știi cum e, fiecare e pe la el acasă. Cu ocazia asta cu care vorbim, ne mai uităm și prin casă pe la om, dar în general cuvântul de ordine a fost readaptare, dezvățare, reînvățare. Că practic asta au trebuit să facă, multe lucruri cu care erau obișnuiți, au trebuit practic să le reînvețe, să le readapteze. A mai fost o chestiune interesantă, și anume o chestiune legată de mentalitate, pentru că foarte mulți dintre cei cu care am discutat i-am auzit spunând lucruri de genul: mamă, și ce bine începuse anul. Eram pe val. De ce a trebuit să vină coronavirusul ăsta? De ce să ni se întâmple tocmai nouă chestia asta? Bine, că se întâmplă tuturor. Și cumva, într-o primă fază, au fost într-o stare de șoc, au fost într-o stare de asta de friz. Erau blocați, nu știau ce să facă. Dar foarte rapid s-au readaptat și au făcut tot ce a ținut de ei, să meargă business-ul mai departe. Au avut inclusiv reacții de la clienți de genul: țara arde și voi vreți să vindeți. Da, vrem să vindem, pentru că business-ul trebuie să meargă mai departe. Nimic nu ar fi fost mai nasol decât să ne oprim cu toții din a face business în acele momente. Da, și cu siguranță, dacă întregul segment de vânzări s-ar fi blocat cu totul, ne-ar fi afectat pe fiecare dintre noi. Totul e un sistem, așa. Cu siguranță, dar s-a și văzut. Am văzut, de exemplu, un mare lanț de librării care primul lucru a închis ușile, ok, dar pe urmă s-a apucat să nu-și mai plătească furnizorii. Păi chestia asta duce la un efect de domino care până la urmă
nu face bine nimănui. Și de ce menționez aspectul ăsta? Că chiar aseară am văzut pe reprezentantul acelui lanț de librării la televizor și povestea el mă, cum face și așa, și înțelegere, și ba chiar a arătat și obrazul. Și mi s-a părut un pic strigător la cer să vii să le arăți altora obrazul în condițiile în care tu nu ți-ai plătit furnizorii. Da, așa se întâmplă. În România e mereu fascinantă. Bine că au fost și alții care au echilibrat Corect. balanța Adică și care s-au focusat pe ce era important. avem exemple și de companii mai mari și mai mici care și-au plătit în continuare sau poate chiar și-au plătit în avans dările către stat, au făcut tot ce a fost posibil pentru angajații lor, adică practic s-au agitat, nu gata, și-au încrucișat brațele și hai că mai vedem peste câteva luni ce o mai fi cu ceilalți. Da, foarte tare. Revenind un pic așa la antreprenorii mai la început de drum pentru afacerile mai mici, ce crezi că ar fi potrivit pentru ei să facă în perioada asta și din ce ai interacționat tu, că sigur ai interacționat și cu antreprenori mai mici, așa, cam care ar fi greșelile pe care le-ai observat că a atins cumva fiecare să le facă în perioada asta și ce le-ai recomanda? Păi, clar, ca mic antreprenor, că aici mă includ și pe mine, ce am încercat în perioada asta a fost, în primul rând, să recuperez banii din piață cât a fost posibil, pentru că am înțeles și situațiile unde nu au fost. Asta e, nu am insistat neapărat, ci am amânat chestiunea pentru când se va putea. Pentru că a fost important cumva să strângem robinetul la cheltuieli pe de o parte, pe de altă parte să recuperăm cât mai mulți bani din piață. Dar și robinetul ăsta nu trebuie strâns până la capăt și practic să-l rupi, pentru că tot pe tine te va afecta chestia asta prin acel efect de domino de care povesteam. Apoi, pe lângă chestia asta, cumva mentalitatea potrivită din punctul meu de vedere pentru această perioadă este una de supraviețuire. Adică, ok, că avem niște excepții și vedem niște exemple că, aoleo, criza este o oportunitate și acum facem și dregem, da. Sunt niște și chestii... multă lume se folosește de frica asta care e în spatele acestei crize. Adică cum să zic eu, sunt niște excepții și niște povești frumoase, dar pentru majoritatea antreprenorilor, de fapt, perioada asta și perioada următoare e o chestiune de supraviețuire. Adică Corect. nu se pune problema că, mamă, nu știu cât o să te dezvolți, nu se pune problema că, mamă, o să rupi vânzările dintr-o dată. Ce salt o să faci tu în evoluția afacerii tale. Și se pune problema de supraviețuire, din punctul meu de vedere, pentru următoarele luni, un an de zile. Supraviețuire ce înseamnă? Înseamnă în continuare să vinzi, totuși încă să vină niște bani către tine, clar, mult mai puțin decât veneau înainte, dar bani care să te ajute să treci peste perioada asta. Și atunci, practic, ce am văzut în perioada asta a fost o readaptare. Adică oamenii fie s-au dus în zona de clienți existenți, în portofoliul lor și au încercat acolo, pentru că aveau deja o relație și au încercat să vândă acolo ce s-a mai putut vinde, fie au încercat să se ducă către clienți noi, cu rezultate mai bune sau mai puțin bune, dar practic au continuat să ducă business-ul mai departe, pas cu pas, chiar dacă s-au readaptat din punct de vedere costuri, prețuri, abordare, pachete, până la urmă inclusiv modalități de plată. Adică foarte mult în perioada asta am văzut, dă-mi acum niște bani, că am acum nevoie de niște bani și îmi dai restul peste 3 luni, peste 4 luni, peste 6 luni. Exact același lucru l-am făcut și eu. În zona de greșeli, ce am văzut la un moment dat
determinat de partea asta, de criza asta și de perioada asta incertă, am văzut și abordări oarecum mai agresive și mai pushy. Și inclusiv când venea vorba de recuperat bani sau inclusiv când venea vorba de vânzare. Acum trebuie să nu uităm o chestiune. Perioada asta va trece și clienții tăi sau potențialii tăi clienți vor ține minte cum i-ai tratat în perioada asta. Și în momentul în care ești mult prea, să zic eu, intruziv, agresiv și așa mai departe, în relațiile cu partenerii tăi, lucrul ăsta se poate întoarce împotriva ta. Pe de altă parte, niște relații construite de-a lungul timpului, nu pe termen scurt, acum, că n-aveai cum să construiești poate într-o lună, două, au fost de ajutor. Adică, eu mă uit în cazul meu, am avut firme cu care am lucrat și în trecut și pe care le-am sunat și cărora le-am zis, băi, hai să vedem ce training putem să facem pentru voi care v-ar fi util în perioada asta. Și oamenii au acceptat, pentru că aveam o relație de business de ani de zile și și-au dat seama că e un moment dificil și că trebuie să încercăm să ne ajutăm unii pe alții. La fel și în cazul nostru. Noi, de exemplu, ne-am pus, și am făcut chestia asta publică, ne-am pus la dispoziția celor care au avut nevoie să putem să-i ajutăm cu expertiza noastră, cu relațiile noastre. De nenumărate ori le-am dat numere de telefon, le-am dat contacte acolo unde ei își doreau să ajungă în perioada asta. Și a fost o chestiune cumva de colaborare. Și atunci poate una dintre greșeli asta a fost. Poate ce a mai fost în zona de greșeli, ce am mai observat, dintr-o dată oamenii s-au trezit acasă și cumva antreprenorii, managerii de vânzări, de exemplu, nu s-au adaptat la noua situație. Noua situație care ce înseamnă? Bă, trebuie să te auzi un pic mai des cu oamenii tăi. Adică știu cazuri de antreprenori care se aud cu echipa lor de vânzări în perioada asta în fiecare zi, în fiecare dimineață. A fost foarte ok pentru echipă și pentru oameni, pentru că trezindu-se acasă, pur și simplu unii săptămâni nu au știut ce să facă, cum să se organizeze. Și atunci e important să ții aproape și să le dai sentimentul ăsta, bă, stai că nu ești singur, stai că suntem toți aici, hai să vedem ce facem. Și cei care au făcut chestia asta chiar au fost foarte mulțumiți de ce s-a întâmplat în lunile astea. Foarte, foarte interesant, că așa, din ce am reținut din tot ce ai spus tu, practic, cu cât te-ai redresat mai repede, cu cât ai căutat soluții să te adaptezi și să fii prezent în viața echipei tale sau a potențialilor tăi clienți, ai făcut cumva pasul cel mai potrivit pentru perioada asta. Ce aș mai vrea eu să te întreb e că știm, așa cum ai zis și tu, câteva domenii care au fost clar afectate. Ai pomenit de Horeca, sunt organizatorii de evenimente, mici artizani care poate n-au mai vândut nimic în perioada asta, cei care făceau handmade și așa mai departe. Care ar fi poate un singur pas, o singură idee pe care ai vrea să le transmiți și care crezi tu că i-ar ajuta în perioada asta? Cred că, mai ales dacă vorbim de mici artizani, mici antreprenori, oameni care cumva au avut o perioadă foarte grea în aceste... Servicii foto-video, am uitat să menționez. Servicii foto-video, exact. Primul lucru pe care l-aș zice este în felul următor. Asta este situația. Adică primul lucru pe care trebuie să-l facă este să accepte că asta este situația și cu asta trebuie să lucrăm. Al doilea lucru pe care aș vrea să-l știe este că nu există o rețetă. Și eu am primit nenumărate întrebări, dar nu există o rețetă care foarte rapid să dea niște rezultate și să se potrivească tuturor. Și să se potrivească tuturor, exact. Și peste noapte cumva să duduie clienții la ușa lor. Cred că ce mi se pare important pentru genul ăsta de antreprenori, și dacă n-au făcut-o deja,
poate au început în aceste luni de voie de nevoie și poate continuă chestia asta, e să-și construiască o comunitate în jurul lor și în jurul a ceea ce ei fac. În toate felurile posibile și imposibile. Că o construiesc pe Facebook, că pun acolo, până la urmă, imagini cu ceea ce ei fac sau cu ceea ce ei pot să facă. Că se duc direct către potențial clienți cumva pe LinkedIn, de exemplu. Nu știu, mă gândesc la fotografi care merg către corporatiști și cărora ar putea să le facă niște poze foarte profi, de exemplu. Indiferent ce canal alegem, important e să începem să construim o comunitate, să existe o poveste acolo, în jurul a ceea ce faci. Practic, ei ce trebuie să transmită? Ei trebuie să le arate, de exemplu, potențialilor viitori clienți ce beneficii ar avea clienții respectivi dacă ar folosi serviciile sau produsele lor, eventual să le arate diferențiatori competitivi, adică ce au ei și poate n-au alte firme similare cu ei și clienților le-ar trebui. Trebuie să înceapă să comunice lucrurile astea. Pentru că m-am uitat chiar ieri pe un exemplu, o platformă care practic era pe zona asta de reconversie către IT. Oricine care își dorește, că există acum o legendă, mamă, să lucrezi în IT, câștigi o grămadă de bani, dar pentru asta trebuie să înveți și niște lucruri, niște limbaje de programare și așa mai departe. Și care și-au făcut foarte multă reclamă pe Facebook, dar n-au avut succes. Dar landing page-ul lor, de exemplu, nu conținea nimic de genul, care sunt beneficiile tale? Care sunt diferențiatorii noștri competitivi? Adică de ce să ne alegi pe noi și nu alte școli de genul ăsta din zona de IT? Toată informația de acolo se concentra în jurul lor, în jurul școlii, ce fac ei, cum fac ei, care este programul. Și atunci, hai să ne uităm și să începem să comunicăm, ca să strângem acești oameni interesați, să strângem această comunitate, să începem să comunicăm beneficiile pentru acei oameni, că asta interesează pe potențialii clienți. Ce au ei de câștigat și de ce cu ei și nu cu alte firme. Corect, foarte fain. Asta repet și eu deseori în videourile mele, să nu se insiste pe trăsăturile produsului sau serviciului. Pe caracteristici, să nu se insiste ci pe beneficiu, da. Exact. Pe omul îl interesează ce obțin eu de aici, de ce aș cumpăra produsul tău. Foarte tare. Exact. Am cam atins toate întrebările și a zburat așa timpul și conversația foarte fain. Te invit să ne lași cu un gând de final, Adi, și să ne spui ceva așa ca de la un expert în vânzări către... Am câteva gânduri în minte. Primul gând și cel mai important, vreau să fie și un gând pozitiv. Vreau să rețin aceste 4 cuvinte. Și asta va trece. Și e important. Și asta va trece. Apoi, în al doilea rând, o chestiune pe care o observ din ce în ce mai mult lucrând de ani de zile cu oameni în zona de training, coaching, consultanță, mentorat și așa mai departe. Încep să rezonez cu o chestiune pe care am citit-o la un moment dat. Nu știu cine a scris-o, n-am reținut, dar rezonez cu ea cu următoarea chestiune și anume, nu poți să-l înveți pe un om nimic. Poți doar să-l ajuți să descopere ceea ce există deja în el acolo. Și gândul meu pentru ei ăsta este. În ei există niște resurse nebănuite pe care poate nici ei nu le conștientizează, nici noi din afară nu le conștientizăm. Toată chestiunea este să exploreze, din punctul meu de vedere, să experimenteze, să se agite, să lupte și să meargă mai departe. Asta ar fi ce le-aș transmite. Foarte tare, îți mulțumesc mult de tot, Adi. Mulțumesc și eu, Adriana, pentru invitație. Chiar foarte, foarte utile. Tot ce ne-ai povestit, toate informațiile pe care ni le-ai transmis. Îți mulțumesc și așteptăm cu drag lansarea. Mulțumesc și eu frumos, Adriana.